ființelor. Cei care au citit comicsuri le este cunoscut acest subiect. După ce o persoană a fost accidentată, a căpătat abilități supranaturale. Spre exemplu, de a se cățăra pe pereți sau a devenit tare ca Spider-Man și poate purta costumul roșu-albastru ce stă perfect pe corp în orice anotimp. Aceste subiecte par a fi o fantezie a autorului, însă se întâmplă să avem astfel de cazuri și în realitate. Chiar dacă eroii videoului de astăzi nu au învățat cum să gestioneze curentul electric sau să alerge cu o viteză nebună, ei într-adevăr au căpătat talente noi. Și totul din cauza unor accidente neplăcute la prima vedere care le-au schimbat viața în totalitate. Așa deci, cine sunt ei? Oamenii care au primit aceste puteri supranaturale. Veți afla în curând. Mai întâi de toate, așezați-vă mai comod, pregătiți-vă un ceai cu lămâie, stoarceți butonașul de like și să începem! Derek Amato. Poți oare să te scufunzi într-un bazin și să te ridici la suprafață deja fiind un geniu? Deci, noi nu recomandăm să experimentați astfel, deoarece ceea ce s-a întâmplat cu Derek Amato este un caz rar. La vârsta de 39 de ani, Amato s-a scufundat într-un bazin mic și s-a lovit la cap, ceea ce a dus la o comoție cerebrală și pierderea auzului în proporție de 35%. Consecințele au fost extrem de neplăcute, însă împreună cu comoția cerebrală, Amato a căpătat o putere supranaturală, și anume a început să vadă muzica. După cum afirmă el, capul său era umplut de muzică de parcă ar vedea cu văzul interior pătrate negre ce te duceau cu gândul la clapele de la pian. Da, aceasta într-adevăr a fost o lovitură puternică la cap. Chiar dacă el putea cânta la chitară și până la incident, abilitățile sale în domeniul muzicii au evoluat atât de mult încât el putea compune muzică pentru pian și desigur să cânte la pian precum nu a făcut-o niciodată. Astfel, el a fost diagnosticat cu sinestezie, un fel special de percepție când unele stări, simboluri, concepte sunt dotate cu calități suplimentare, spre exemplu culoare, miros sau sunet. Sună înfricoșător, doar că acea lovitură din bazin a făcut din Amato un compozitor strălucit și un pianist renumit. Jason Paget. Cândva, el ducea o viață simplă a unui tânăr obișnuit. Se distra, făcea cunoștință cu domnișoarele, era convins că matematica este o știință fără de folos pe care nu o poți utiliza în realitate și considera că punctul său de vedere este foarte corect. Însă, ziua de vineri, 13 septembrie 2002, i-a schimbat viața cu totul. Paget stătea cu prietenii lângă un karaoke, când a fost atacat de doi necunoscuți. L-au lovit la ceafă și l-au jefuit. În spital a fost diagnosticat cu comoție cerebrală, însă când s-a întors acasă a înțeles că ceva nu este ok. Toată lumea sa a devenit în pixel, asemenea unui joc din copilărie pe care îl instalase pe PC. Văzând cât de tare s-a schimbat lumea în jurul său, Paget a început să gândească filozofic, când mergea vorba de întrebările legate de matematică și fizică. El a studiat pe net conceptul fractalelor și se părea că le cunoaște. Acest concept este complicat, dar el poate fi explicat prin exemplu fulgului de nea. Când vedeți imaginea, observați că ea constă din mai mulți fulgi de nea. Când măriți mai tare, vedeți tot mai mulți fulgi de nea mici și așa până la infinit. Atunci Paget a început să desene. Eu am desenat practic mii, ba chiar și mai multe imagini a fractalelor, de orice formă pe care doar eu puteam să mi-o imaginez. Doar așa eu puteam să stabilesc o legătură efectivă cu acea lume pe care o vedeam în fața mea, a declarat Jason. Într-un final, a început să vizualizeze formulele matematice și s-a transformat dintr-un om simplu într-un geniu. Creierul său a fost scanat în Universitatea Alt în Helsinki și s-a adeverit că Paget a primit accesul la acele părți ale creierului la care noi, oamenii simpli, nu putem pătrunde. Cortexul său optic colaborează cu acea parte a creierului care produce formule matematice. Astfel, Paget a fost diagnosticat cu sindromul savant dobândit. Este o stare rară când un om deține așa numita insulă de genialitate, abilități excepționale într-un domeniu sau mai multe, deosebindu-se de mulți alți oameni. Astăzi, Jason încă vede formule de matematică în tot și nu își imaginează cum a trăit până acum fără ele. Leif Erceg. O parte a vieții sale, Lee a fost sportivă care iubea cursele și nu simțea niciun interes față de artă sau matematică. În septembrie 2009, ea a căzut într-un șanț și a primit o traumă serioasă la creier și la coloana vertebrală. Pe lângă toate acestea, medicii au fost convinși că femeia va putea merge din nou. Aceste evenimente au transformat-o pe Lee în alt om. Serios, ea nu ține minte nimic din viața anterioară. Chiar nu o recunoștea nici pe mama sa. Însă acum Erceg este o pictoriță și o poetă talentată. Ea adoră să petreacă timpul rezolvând exerciții complicate de matematică. Mai mult ca atât, femeia poate vedea sunetul când ascultă muzică sau aude culori.
Pentru oamenii simpli ar părea că e o absurditate. Pe lângă memorie, ea a mai pierdut abilitatea de a simți emoții pe care medicii le numesc plate. De atunci, ea a învățat să râdă ca răspuns la semnalele sociale, dar spune că nu simte și nu înțelege reacția. Starea sa e atât de ciudată încât a fost nevoie de multe cercetări și scanarea creierului pentru a-i diagnostica deja cunoscutul nou sindromul savantului. Ben M.C. Mahon. Majoritatea persoanelor consideră limba chineză una din cele mai complicate pentru a fi învățată, din cauza hieroglifelor și a intonației, dar M.C. Mahon poate să nu fie de acord cu această afirmație. El s-a aflat mai mult de o săptămână în reanimație după accidentul auto în care a fost implicat, iar când s-a trezit a început a discuta pe neașteptate cu asistenta medicală în limba chineză, după care a cerut un pix și o foaie și a scris pe ea: "Eu o iubesc pe mama mea, eu îmi iubesc tatăl, eu mă voi însănătoși", desigur în limba chineză. Cunoștințele sale lingvistice noi l-au șocat pe el însuși, pe medici și desigur pe părinți. Ben niciodată nu a știut limba chineză, chiar dacă a studiat-o cândva în școală. Hai să fim cinstiți, câte cunoștințe pe care le-ați primit la școală vi le puteți reaminti în maturitate, dacă nu le-ați utilizat niciodată? Ben a avut nevoie de 2 sau 3 zile ca să-și reamintească să vorbească în limba engleză. El nu înțelegea că vorbește chineză. După ce a obținut cunoștințe noi, el a venit în Melbourne, în Shanghai, pentru a studia comerțul în universitatea locală. Alonzo Clemons. În copilărie, Clemons a primit o leziune complicată la cap, ceea ce i-a schimbat în totalitate viața. Băiatul avea probleme cu dezvoltarea. IQ-ul său devia între 40 și 50. Alonzo nu putea mânca de unul singur, ba chiar nici să-și lege șireturile. Însă trauma a avut și un efect secundar. El a început a sculpta figuri ale animalelor uimitor de detaliat, încă în școală, unde stătea liniștit pe ultima bancă, făcând din lut animăluțe mici. Când profesorii i-au luat lutul, el a început să roadă bucăți de rășină de pe avaj împrejurul școlii și să facă sculpturi acasă, pe timp de noapte. Astăzi, Clemons se consideră un sculptor fascinant. El poate vedea doar câteva secunde imaginea unui animal la TV și să facă o figură ideală și fixă în mai puțin de 20 de secunde, chiar dacă vede animalul pentru prima dată. În special, el creează figuri ale taurelor, antilopelor și a cailor. Dacă l-ați întrebat cum ajunge la o astfel de viteză și exactitate, Alonzo vă va zâmbi și vă va arăta cu degetul spre capul său. Anume, trauma l-a făcut un geniu. Tony Ciocorea. Când s-a întâmplat incidentul, Tony avea 42 de ani. El era un bărbat sănătos și puternic. Luând în considerare că este sportiv și chirurg, pe el niciodată nu prea l-a interesat muzica. Iar în 1994, el a sunat-o pe mama sa de pe un telefon instalat pe stradă, când a simțit că este aproape furtună. El s-a îndepărtat doar la un pas de dispozitiv când l-a lovit fulgerul. Inima probabil i s-a oprit, însă l-a reanimat. Doamna care și-a așteptat rândul ca să utilizeze și ea telefonul, spre fericire, era o asistentă medicală. Peste câteva săptămâni după lovitură, bărbatul s-a adresat la un neurolog din cauza că avea probleme cu memoria și simțea că nu are putere. Însă studiile nu au arătat nimic deosebit și el s-a reîntors la muncă. Dar istoria sa nu s-a finisat aici. Peste câteva zile, el a simțit o dorință nebună de a asculta muzică pentru pian. Chiar dacă nu o iubea, el înainte asculta mai mult rock. Însă, după ce a fost lovit de fulger, el a început a cumpăra CD-uri cu melodii interpretate la pian, după care el a dorit să interpreteze singur. De aceea a început să scrie muzică. Astfel a debutat cu prima sa compoziție în Westport, statul Connecticut, pe 12 octombrie 2007 și până acum continuă să cânte și să compună muzică. Orlando Serrell. Lovitura cu o minge de baseball în cap nu este cea mai plăcută experiență. Poate fi periculos, însă Serrell a avut noroc. El nu avea careva puteri supranaturale până pe 17 august 1979, când a primit o minge în cap în partea stângă. El nu a primit niciun ajutor medical, din cauza că nu a povestit nimic părinților. Așa ar face mulți copii de 10 ani. Serrell avea dureri insuportabile de cap, dar ele repede au trecut și iată că i-a apărut abilitatea de a face exerciții de calcul extrem de complicate. El își poate reaminti ce a făcut în fiecare an sau condițiile meteo în fiecare zi. Toate aceste abilități au început să apară anume după acea lovitură cu mingea. El a obținut o memorie incredibilă, astfel de el s-a interesat mass media, după care și cercetătorii, care au făcut o serie de experimente cu ajutorul unui dispozitiv specializat. Din păcate, pe site-ul oficial al acestui tip talentat nu există informații despre rezultatul acestor teste. Hei lămâiților, cam atât pentru astăzi. Scrieți în comentarii voi ce puteri supranaturale aveți. De asemenea, abonați la canalul nostru, apăsați clopoțelul pentru a nu rata noile episoade și stoarceți butonașul de like. Pace tuturor, vă pupă like!